Sfântă cuvioasă, Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Aproape de scaunul a tot făcătorului stând, o Maică rugăciuni pentru noi adu acestuia, ca să dea tuturor iertare de păcate. Sfântă cuvioasă, Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Otrava șarpelui bând, la ușa iadului m-am apropiat cu adevărat, ci tu ceea ce te desfătezi de izvorul vieții, cu rugăciunile tale înviază-mă preamărita. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nestatornicia minții mele și biforul necuvincioaselor mele cugetări, așează-le cuvioasă și mă mântuiește cu rugăciunile tale, ca să nu mă duc în adâncul iadului. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Viața mea toată în dulce și vicleșuguri am petrecut-o, ci tu care ai născut pe Mântuitorul, mai înainte de ieșirea mea, mântuiește-mă cu rugăciunile tale. Sfântă cuvioasă, Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Valuri de tot felul de boli și scârbe, cu dureri cumplite înălțându-se, afundă peticălosul meu suflet în peștera iadului, ci tu cu rugăciunile tale, Maică, întinde mână de ajutor. Sfântă cuvioasă, Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Picături de lacrimi să scot din adâncul inimii mele, prin care să-mi spăl necurate de patimi are sufletului și are trupului, ci tu cu rugăciunile tale dăruiește, o Maică pururea pomenită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cunoscând în mine însu multe păcate, fără de părâș și mai înainte de judecată, osândit stau eu netremnicul, ci ție ca Mântuitorului tuturor strig, fie-ți milă de mine pentru rugăciunile cuvioasei Parascheva. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fecioară plină de dare, care ai născut bucuria întunericul întristării, pe care vrăjmașul îl aduce asupra noastră ca să ne piardă, de grab îl risipește. Mântuiește din ispita vrăjmașului pe robii tăi, că ziditorul te-a arătat o prea frumoasă fecioară, apărătoare și păzitoare turmei sale. Cercetează bolile noastre cu milostiv ochiul tău, căci pe tine te avem cuvioasă, adevărată doctorie de mântuire. Cu rugăciunea ta către Domnul, tămăduiești bolile noastre cele sufletești și trupești, pururea pomenită, și de toată primejdia ne izbăvești, mântuind pe cei
cei ce te roagă de nevoi și de stricăciunea cea pieritoare. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, de tânguirea cea veșnică, cu mijlocirea ta o prea frumoasă Ficioară, mântuiește pe robii tăi, pe cei ce au lucrat fapte vrednice de pocăință. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ceea ce din toată inima ta a iubit pe Domnul, pe mine care pentru faptele mele cerelele sunt cu totul urgisit, prin mijlocirile tale, iarăși cu acesta mă împaca. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, fiind rănit, fiind cumplite săgeți veninate ale potrivnicului, plâng ticăloasa soarte a sufletului meu, ci Tu, Hristoase, mă mântuiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ceea ce ai născut pe doctorul care a tămăduit rana cea mare a oamenilor, nu trece cu vederea inima mea care este chinuită cu boli grele. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind căzut în groapa stricăciunilor și zăcând cumplit, prin rugăciune strig către tine, o prea cuvioasă Maică, nu mă lăsa să pierd. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prea frumoasă mireasă a lui Hristos, cea neîntinată, cu rugăciunile tale mântuiește-mă pe mine, cel ce sunt rănit cu rănile poftelor, ștergând greșalele mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Numele pădai, Iisuse, de la fața Ta, pentru mulțimea îndurărilor Tale, ce în dar mă mântuiește prin mijlocirile preacuvioasei Tale, Parascheva. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tămăduiește curată neputința sufletului meu, cercetării tale îmbrednicește-mă și-mi dăruiește sănătate cu rugăciunile tale. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ticălosul meu suflet s-a făcut ca pământul cel neplouat, neavând putere a da roade bune, ci picurând roa milei tale, de toată greutatea stăpâne, îl vei mântui pe el, prin rugăciunile preacuvioase tale, Parascheva. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întinând-o suflete veșmântul nunții, cum vom puteza să intrăm împreună cu robii tăi cei aleși în cămara cea cerească a lui Hristos? Cum nu vom fi urgisiți de Dumnezeu, ci o preacuvioasă
rugăciunile tale mântuiește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Nu primi, stăpâne, a intra la judecată cu sluga ta, căci dacă nimeni viețuind în această lume nu se va îndrepta înaintea ta, dar eu, cel care am întrecut pe toți cu multe păcate, cum mă voi arăta? Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Stinsul s-a viața mea, stăpână, în dureri și anime toți într-o suspinuri. Virtutea mea fecioară de multă lipsă a slăbit, căci am în ea pe Dumnezeu, pe care cu rugăciunile tale îmblânzește-L spre mine. Izbăvește de nevoi pe robii tăi născătoare de Dumnezeu, că toți după Dumnezeu la tine scăpăm, ca și către un zid nestricat și folositor. Mântuiește din ispita vrăjmașului pe robii tăi, că ziditorul te-a arătat o prea frumoasă fecioară, apărătoare și păzitoare turmei sale. Cercetează bolile noastre cu milostiv ochiul tău, căci pe tine te avem prea cuvioasă, adevărată doctorie de mântuire. Dar duhovnicesc de la Dumnezeu luând, cuvioasă Parascheva, străluceți și după moarte minunile tale și ostenelile tale cele puznicești și nevoințele tale. S-au prefăcut în mir cu bună mireasmă și tuturor dai din destul tămăduiri bolilor celor ce aleargă cu credință la mormântul tău. Întru tine, Maică, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, căci ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu cuvioasă Maică Parascheva, Duhul tău. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, aproape de scaunul la tot făcătorului stând, o Maică, rugăciun pentru noi adu acestuia, ca să dea tuturor iertare de păcate. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Otrava șarpelui bând, la ușa iadului m-am apropiat cu adevărat,
ci tu ceea ce te desfătezi de izvorul vieții, cu rugăciunile tale înviază-mă preamărita. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nestatornicia minții mele și viforul necuvincioaselor mele cugetări. Așează-le cuvioasă și mă mântuiește cu rugăciunile tale, ca să nu mă duc în adâncul iadului. Și acum și purulea și în vecii vecilor, amin. Viața mea toată în dulce și vicleșugur am petrecut-o, ci tu care ai născut pe mai înainte de ieșirea mea, mântuiește-mă cu rugăciunile tale. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Valuri de tot felul de boli și scârbe, cu dureri cumplite înălțându-se, afundă pe ticălosul meu suflet în peștera iadului, ci tu cu rugăciunile tale, Maică, întinde mână de ajutor. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Picături de lacrimi să scot din adâncul mele, prin care sunt spăl necurate de patimi are sufletului și are trupului, ci tu cu rugăciunile tale dăruiește, o Maică pururea pomenită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cunoscând în mine sunt multe păcate, și mai înainte de judecată, osândit stau eu netremnicul, ci ție ca Mântuitorului tuturor strig, fie-ți milă de mine pentru rugăciunile cuvioasei Parascheva. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fecioară plină de dare, care ai născut bucuria întunericul întristării, pe care vrăjmașul îl aduce asupra noastră ca să ne piardă, de grab îl risipește. Mântuiește din ispita vrăjmașul, Ziditorul te-a arătat o prea frumoasă fecioară, apărătoare și păzitoare turmei sale. Cercetează bolile noastre cu milostiv ochiul tău, căci pe tine te avem cuvioasă, adevărată doctorie de mântuire. Rugăciunea ta către Domnul, tămăduiești bolile noastre cele sufletești și trupești, purunea pomenită și de toată primejdia ne izbăvești, mântuind pe cei ce te roagă de nevoi și de stricăciunea cea pieritoare. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. De tânguirea cea veșnică, cu mijlocirea ta prea frumoasă Fecioară, mântuiește pe robii tăi, pe cei ce au
lucrat fapte vrednice de pocăință. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ceea ce din toată inima ta a iubit pe Domnul, pe mine care pentru faptele mele cerelele sunt cu totul urgisit, prin mijlocirile tale, iarăși cu acesta mă împaca. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Fiind rănit, fiind cumplite săgeți înveninate ale potrivnicului, plâng ticăloasă soarte a sufletului meu, ci Tu, Hristoase, mă mântuiește. Și acum și cururea și în vecii vecilor, amin. Ceea ce ai născut pe dorturul care a tămăduit rana cea mare a oamenilor, nu trece cu vederea inima mea care este chinuită cu boli grele. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind căzut în groapa stricăciunilor și zăcând cumplit, prin rugăciune strig către tine, o prea cuvioasă Maică, nu mă lăsa să pierd. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prea frumoasă mireasă a lui Hristos, cea neîntinată, cu rugăciunile tale mântuiește-mă pe mine, cel ce sunt rănit cu rănile poftelor, ștergând greșalele mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Numele pădai, Iisuse, de la fața Ta, pentru mulțimea îndurărilor Tale, și în dar mă mântuiește prin mijlocirile preacuvioasei Tale, Parascheva. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tămăduiește curată neputința sufletului meu, cercetării tale îmbrednicește-mă și-mi dăruiește sănătate cu rugăciunile tale. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ticălosul meu suflet s-a făcut ca pământul cel neplouat, neavând putere a dat roade bune, ci picurând roa milei tale, de toată greutatea stăpâne, îl vei mântui pe el, prin rugăciunile preacuvioase tale, Parascheva. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întinând-o suflete veșmântul nunții, cum vom puteza să intrăm împreună cu robii tăi cei aleși în cămara cea cerească a lui Hristos? Cum nu vom fi urgisiți de Dumnezeu, ci obra cuvioasă, rugăciunile tale mântuiește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Nu primi, stăpâne, a intra la judecată cu sluga ta, căci dacă nimeni viețuind în această lume nu se va îndrepta înaintea ta, dar eu, cel care am întrecut pe toți cu multe păcate, cum mă voi arăta?
acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stânsusa viața mea stăpână, în dureri și animei toți într-o sustinuri, virtutea mea fecioară de multă lipsă a slăbit, căci am în ea pe Dumnezeu, pe care cu rugăciunile tale îmblânzește-L spre mine. Izbăvește de nevoi pe robii tăi născătoare de Dumnezeu, că toți după Dumnezeu la tine scăpăm, ca și către un zile stricat și folositor. Mântuiește din ispita vrăjmașului pe robii tăi, că ziditorul te-a arătat o prea frumoasă fecioară, apărătoare și păzitoare turmei sale. Cercetează bolile noastre cu milostiv ochiul tău, căci pe tine te avem prea cuvioasă, adevărată doctorie de mântuire. Dar duhovnicesc de la Dumnezeu luând, cuvioasă Parascheva, străluce și după moarte minunile tale și ostenelile tale cele pusnicești și nevoințele tale s-au prefăcut în mir cu bună mireasmă și tuturor dai din destul tămăduiri bolilor celor ce aleargă cu credință la mormântul tău. Întru tine, Maică, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, căci în crucea ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu cuvioasă Maică Parascheva, Duhul tău. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, aproape de scaunul la tot făcătorului stând, o Maică, rugăciun pentru noi adu acestuia, ca să dea tuturor iertare de păcate. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Otrava șarpelui bând, la ușa iadului m-am apropiat cu adevărat, ci tu, ceea ce te desfătezi de izvorul vieții, cu rugăciunile tale, înviază-mă preamărita. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nestatornicia minții mele și biforul necuvincioaselor mele cugetări, așează-le cuvioasă și mă mântuiește cu rugăciunile tale, ca să nu mă duc în adâncul iadului. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Viața mea toată în dulce și vicleșuguri am petrecut-o, ci tu care a
de ieșirea mea, mântuiește-mă cu rugăciunile tale. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Valuri de tot felul de boli și scârbe, cu dureri cumplite înălțându-se, afundă pe ticălosul meu suflet în peștera iadului. Ci tu, cu rugăciunile tale, Maică, întinde mână de ajutor. Sfântă cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Picături de lacrimi să scot din adâncul inimii mele, prin care să-mi spăl necurate de patimi are sufletului și are trupului. Ci tu cu rugăciunile tale dăruiește, o Maică pururea pomenită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cunoscând în mine sunt multe păcate, fără de părâș și mai înainte de judecată, osândit stau eu netrebnicul, ci ție ca Mântuitorului tuturor strig, fie-ți milă de mine pentru rugăciunile cuvioasei Parascheva. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fecioară plină de dare, care ai născut bucuria,